espacio. Так. Добрый день, уважаемые коллеги. Госпожа Алла. Справа. Никому не мешаем, да, что? Как будете готовы, вы нам дайте. Готово, да? Уважаемые коллеги, уважаемые масс-медиа, добрый день, спасибо, что вы нашли время прийти. Сегодняшняя тема нашего брифинга касается вакцинации, иммунизации населения Республики Молдова вакциной антиковид-19. Почему мы решили сегодня выйти и прояснить ситуацию? Потому что вы видели, на прошлой неделе, особенно в конце недели, была масса спекуляций на эту тему. Очень много людей, которые начали говорить вещи, не всегда соответствующие действительности, и вводить тем самым население в некоторое заблуждение. Поэтому задача наша, в первую очередь, сказать правду и сказать то, каким образом шел процесс получения тех вакцин, которые, слава Богу, совместными усилиями были получены, будут получены в середине следующего месяца Республики Молдова, как будет проходить процесс иммунизации, какая роль министерства, какая роль всех участников этого процесса. Итак, уважаемые коллеги, сегодня в пресс-конференции участвует госпожа Алла Даровна, депутат парламента, вы знаете, коллега моя по комиссии здравоохранения и защиты, и господин Кожикар Динарий, вице-председатель фракции партии социалистов в муниципальном совете, который ответит, что касается вопросов подготовки вакцинации на уровне муниципия, на уровне нашей столицы. Итак, я специально буду немножко более подробен, чтобы было как можно понятнее. Министерство здравоохранения и социальной защиты начало переговоры, подготовка к вакцинации началась с лета 2020 года, а точнее с июля месяца. На платформе COVAX с участием международных организмов, таких как Глобальный фонд по вакцинации и иммунизации ГАВИ, при постоянном, это очень важно, участии и контроле со стороны ОМСЕ, Всемирной организации здравоохранения, началась работа по подготовке приема, разработки всех документов вакцин от COVID-19. Наша страна отправила соответствующее письмо, пожалуйста, оно есть. Оно датируется 30 июля 2020 года, с тем, что мы участвуем на платформе COVAX для получения этой вакцины. Здесь также есть ответственное лицо, все для того, чтобы, я хотел подчеркнуть, для того, чтобы все видели документальные подтверждения, как проходил процесс. В течение ближайшего времени был получен ответ от соответствующей структуры о том, что мы включены в эту платформу и о том, что начинаем общаться, начинаем готовить все документы. В результате переписок, в результате всей работы мы 27-го, мы в ноябре месяце уже были готовы к юридической части переговоров. Нами был выполнен этап А, он состоял из двух частей, А и Б, я расскажу. Вот, пожалуйста, он есть, за подписью, соответственно, министра здравоохранения на тот момент, госпожи Домбровяну, с требованиями к нашей стране, какие должны быть по иммунизации, по подготовке, абсолютно по юридической части, абсолютно все требования касательно этих вакцин. Следующее продолжение, это вторая часть, это этап Б, в результате которого, здесь я хочу заметить, что было подписано уже двумя министрами, это письмо наше, господином Пушкуце. Почему? Потому что наша страна 20% вакцин получить бесплатно, 20% для всего населения. В ОМСЕ мы зарегистрированы 4 миллиона граждан. То есть 800, для 400 тысяч мы получим совершенно бесплатно. Для 400 тысяч граждан по 2 вакцины, 800 доз мы получим совершенно бесплатно. Еще 30%, что очень важно, благодаря усилиям министерства и той рабочей группе, которая была на базе министерства, мы закупим в привилегированном состоянии,
по очень хорошей цене, по цене, которая устроит всех. Это очень важно, это подчеркну. Соответственно, мы выполнили абсолютно все условия по разработке плана иммунизации, который был, национального плана иммунизации, который был утвержден 9 января Министерством здравоохранения, 11 января Национальной комиссии по здравоохранению. И мы приступили к тому, чтобы начать вакцинацию. Второй момент, который касается всех внутренних процедур, госпожа Дарована, пожалуйста. Dacă tot ce ține de proceduri, pe parcursul la jumătate de an, după foarte multe activități, comunicări, a fost îndeplinit acest plan de imunizare, care a fost coordonat cu toate instituțiile, s-a referit colegul meu, următoarea etapă, care a mers paralel, dar vine ulterior, este pregătirea nemijlocit a populației și a sistemului medical pentru imunizare. Corespunzător pentru aceasta. De asemenea, este foarte important să menționăm că toate aceste activități nu se fac într-o zi sau în două. Toate aceste activități a fost o muncă enormă depusă de către sau ghidat de către Ministerul Sănătății. Corespunzător, au fost identificate subgrupurile de populație pentru care vaccinurile vor fi oferite în mod prioritar. Aceste subgrupuri au fost create în dependență de specificul virusului COVID, dar și de asemenea în dependență de indicațiile care sunt la nivel internațional. Corespunzător, în aceste grupuri, deci toată populația a fost, pentru prima etapă aici mă refer, a fost împărțită în 7 grupuri. În aceste grupuri de asemenea sunt subgrupuri ale celor care nemijlocit sunt în activitatea de luptă anticovid. Primul grup sunt lucrătorii din domeniul medical, 2. Personalul și beneficiarii din cadrul instituțiilor rezidențiale de îngrijire, adulții cu vârste mai mari de 60 de ani, care sunt într-un grup cu risc sporit, persoanele cu comorbidități, lucrătorii din domeniul asistenței sociale, lucrătorii din domeniul de educație, și al 7-lea grup sunt angajații structurilor de menținere și asigurare a ordinii publice, apărării și securității statului, lucrătorii sistemului penitenciar. Pentru organizarea vaccinării, în dependență de etapa corespunzătoare, se realizează cartografierea personalului medical, social, educațional, persoanelor cu risc sporit și al altor structuri de menținere și asigurare a ordinii publice și din domeniul penitenciar. De asemenea, Ministerul Sănătății, în acest sens, a expediat circulare în adresa instituțiilor pentru a desemna echipele responsabile de organizarea procesului de imunizare. Corespunzător, paralel, s-a efectuat, pentru asigurarea păstrării vaccinurilor la toate nivelurile, evaluarea situației privind asigurarea cu frigidere pentru păstrarea lanțului frig. Rezultatul acestei activități s-a manifestat prin aceea că au fost determinate pe etape, iată, centrele de vaccinare, ele deja sunt, și punctele de vaccinare în dependență de contingente. Foarte important, la această etapă, când vorbim despre începutul vaccinării în Republica Moldova cu vaccinul anti-COVID-19, este aceea că, în primul rând, vaccinarea va fi binevolă. Deci nimeni nu va fi impus să se vaccineze. Fiecare cetățean, doar prin semnarea unui acord, că el este de acord, îi se va oferi vaccinul contra COVID-19 în dependență de acel vaccin care va fi în țara noastră și este foarte important ca să se asigure ca cetățeanul să se administreze acel vaccin care el și-l dorește, din acele care sunt, deci vorbim despre viitor apropiat, care o să fie în Republica Moldova. Deci deja, după cum a spus colegul meu, în timp apropiat o să fie 2 vaccinuri, Pfizer și AstraZeneca. De asemenea, după ce se va vaccina, fiecare cetățean care s-a vaccinat
va primi sau va recepționa un certificat de vaccinare în care va fi specificat tot ce ține de vaccinul pe care i-a fost administrat. De asemenea, este foarte important, sistemul medical este pregătit pentru aceea că, în caz că apar unele evenimente post-imunizare, tot ce ține de tratamente, consultații, se vor oferi gratuit cetățenilor Republicii Moldova. În contextul celor menționate, vă informăm că Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale a depus tot efortul ca, începând cu semestrul 2 al anului 2020, conform recomandărilor internaționale, pentru a oferi cetățenilor Republicii Moldova acces la vaccin anti-COVID-19 și la această etapă comunicăm că sistemul de sănătate este pregătit pentru a organiza procesul de imunizare și de a valorifica cantitățile de vaccinuri pe care țara le va recepționa. Și totuși, vaccinul împotriva COVID-19 este un instrument de importanță majoră care ajută la ținerea sub control a pandemiei, împreună cu testarea eficientă și respectarea măsurilor de prevenire. Aici considerăm că este foarte important ca să aducem la cunoștință, ca să facem școlarizarea populației privind ce este vaccinul, pentru ce el trebuie și de ce e bine ca să-l facem toți cetățenii, ulterior, nu doar cei care sunt acum în grupul țintă. Și considerăm că acceptarea populației este elementul critic în realizarea programelor de imunizare cu prevenirea maladiilor, ce pot fi prevenite prin vaccinare, inclusiv COVID-19. Asigurarea acceptării vaccinului la nivel de țară este elementul cheie pentru reducerea cu succes a transmiterii virusului. Îndemnăm ca toată lumea să fie calmă și să aibă încredere în sistemul medical. Ori, datorită medicilor noștri, sistemul încă mai rezistă în fața provocărilor, iar toți doritorii să se vaccineze. Iar noi, politicienii, să ne conjugăm forțele pentru a ajuta ca vaccinul să ajungă la tot cetățenii doritori de a administra un vaccin. Bună ziua! Deci, eu, în completare celor ce a spus colegii mei din cadrul Parlamentului Republicii Moldova, fracțiunea PSRM, vreau să aduc la cunoștință și anume și niște cifre și totodată să evidențiem acel moment că, necătând la faptul că Republica Moldova la ziua de azi încă nu are un vaccin importat sau adus în țară, noi negociam și ne interesam în domeniul medical încă de la începutul lunilor mai, de unde ar fi posibil ca noi să ne putem aproviziona cu un număr oarecare, cel puțin pentru persoanele cheie, am în vedere persoanele din linia întâi și persoanele care au patologii concomitente, care sunt cel mai afectate. După cum știți, în Republica Moldova până la ziua de azi sunt circa 159.000 de cazuri de COVID, dintre care 67.000 revin municipiului Chișinău. Și cu părere de rău, 1118 avem chiar și decesuri, dacă să vorbim de municipiul Chișinău. Necătând la toate măsurile pe care le-am depus noi și sper eu că populația le va, spunem, critica corect, consider că noi am ținut față valorilor care veneau unul după altul. Și chiar la ziua de azi pot să spun cert că noi avem un șir de locuri libere, atât și în reanimare, cât și în instituții, în secții obișnuite. Dar pentru a eradica complet această patologie, după cum și-au spus colegii, este nevoie ca în Republica Moldova să fie importat acest vaccin și să fie propus pentru a fi imunizată populația. La ziua de azi, mă repet, pe lângă cele două companii care sunt spuse de colegi, mai sunt un șir de alte companii care în cel mai apropiat timp se vor acredita. Noi deja negociem și cu ei, deoarece cetățeanul trebuie să aibă libera posibilitate de a-și alege cu care tip de vaccin să vaccineze, când să vaccineze și în câte etape. Avem vaccinuri care poate fi administrat într-o singură doză și avem vaccinuri care poate fi administrat în câteva doze.
Mă repet încă o dată, consider că toți acei pași care au fost făcuți din luna mai până la ziua de azi, atât de celula de criză care era convocată în Republica Moldova și separat în municipiul Chișinău, noi, datorită acelor pași, avem niște rezultate bune. De câteva săptămâni, deja Republica Moldova, datorită acestor pași, nu mai este inclusă în lista țărilor cu afectare de grad înalt. Deci, apariția vaccinului în Republica Moldova ne va permite, sper eu, cu certitudine, de a eradica virusul COVID și ca să revenim la un regim normal de activitate, atât economic, cât și la viața de zi cu zi. Mulțumesc! Уважаемые коллеги, спасибо большое. В дальнейшем мы будем информировать о этапах иммунизации, о том, что будет дальше, и о всем том, что будет происходить. И мы все это будем делать прозрачно. Спасибо большое. Это брифинг. Спасибо. Максим.